Avem doi, hai să îi încurajăm. Eu încă mai încurc, tu ești Marian. Dorin. Ați văzut? Trebuia să se adeverească ce a spus. Eu i-am luat la pachet. Dorin, Marian, hai de mai încurajăm un pic, Marian. Că a ta am mărturia, băieții ăștia sunt deosebiți. Nu știu cum o nimerit ei la biserică. Domnul i-a adus și Domnul să-i țină. Avem tot mai mulți tatuați prin biserică, trebuie să zicem asta. Voi vă alăturați, dar cred că ceva nu aici, la nivelul pielii și a exteriorului s-a produs, ceva la nivelul inimii s-a produs. Și acolo, dacă astea nu se duc aici, se duc orice păcate. Domnul curăță, Domnul spală, slăvit să fie numele Lui. Deja mărturia lui Marian a mai amintit-o și în alt context, chiar a circulat un pic și pe internet. Spune el în felul următor, deosebită mărturia amândurora. Eu am crescut la bunici, până la 26 de ani. Dar hai să vedem cine e cu ei, vezi? Tot mă fascinează. Hai să vedem cine e cu ei. Domnul să vă vină cu misterie. Cu ei, cu amândoi, da? Dacă și cu Marian și cu Dorin. Domnul să vă binecuvinteze. La Dorin nu vă mai ridic încă o dată. Să pune și pentru el. Dar auzi, tu mi-ai dat data nașterii. Dar el nu mi-o dat. Dar auzi, m-am prins că e aceeași. M-am gândit. Ok. Hai, Marian, să venim la ce contează cu adevărat. Zice că au crescut la bunici până la vârsta de 2 ani. Pentru că mama i-a lăsat în grija lor, pentru că era o fată tânără. Și tatăl v-a abandonat chiar de la naștere, da? La vârsta de 2 ani, după un accident groaznic, fratele meu, de tine e vorba, da? A căzut de la etajul 4 al blocului. S-a făcut, cum ai scăpat? Asta e altă poveste, ne spui altă dată. Numai Domnul a făcut. S-a făcut o anchetă și statul român a decis să ne ia de lângă bunici, pentru că nu a avut cum să ne crească, că le era greu și am crescut până la vârsta de 18 ani într-un centru de plasament în care mai multe familii i-au luat prin rotație și au avut 7 perechi de familii. La vârsta de 18 ani, spune Marian, mi-am luat viața în mâini și am ales să îmi caut dragostea de care nu am avut parte în lume, în pofte și plăceri. Continuă, eram tânăr, cu o minte de copil și, din păcate, viața este prea dură și grea. Și ce-a făcut el ca să-și umple golul sufletului și să simtă dragostea aceea de care nu a avut parte? Spune, m-am drogat, am fumat și am băut mult alcool, crezând că asta mă face fericit și un om de rând ca toți ceilalți. Dar în sufletul meu era mereu întuneric și gol. Am făcut și multe prostii cu legea în țările străine unde am lucrat. Cum anii treceau, eu tot mai departe eram de Dumnezeu și tot mai mult mă scufundam în păcat. Ba chiar am ales să fiu ateu, pentru că mă făcea mai liniștit ideea că nu există nimic și eu sunt totul. În acest an m-am confruntat, să zic, cu o alegere foarte grea, că trebuia să aleg între viață și moarte, că m-am săturat de viața pe care o aveam. Și așa s-a întâmplat într-o seară, cu ceva vreme în urmă, când m-am decis să îmi pun capăt zilelor. Eram cu fratele meu, de care nu v-am spus multe, cu el am trăit cam toată viața și am ales să îmi curb viața. Dar înainte de asta, că eram cu inima zdrobită, cu sufletul gol, știu că mi-a zis Dorin, fratele meu, ai avut o influență deosebită. Hai să ne rugăm, că nu avem nimic de pierdut. Știu că nu crezi în Dumnezeu, dar poate ultima rugăciune o să te facă să te răzgândești. Și cine știe, o să fie mai bine. Atunci am zis că nu are rost, dar ceva din mine mă contrazicea și am zis că ce am de pierdut, așa cu inima zdrobită, cu sufletul gol și stările mele de pierzanie,
m-am pus pe genunchi. Și nici nu am apucat să zic, Tată, iartă-mă, că am simțit o pace, o iubire, un sentiment de nedescris. Aleluia. Doar cei care s-au întâlnit cu Domnul știu ce sentiment am avut și plângeam mai rău ca un copil. Dar erau și lacrimi de mulțumire și de bucurie că în sinea mea am realizat că Dumnezeu există și asta e iubirea Lui. O iubire ce am căutat-o toată viața și nu am găsit-o. Dar în final este iubirea și dragostea ce îți poate umple sufletul. Glorie Domnului! Glorie Lui! Slavă ție, Doamne! Cum poate să schimbă Domnul viețile oamenilor? Știu că după ce m-am ridicat, eram alt om, parcă eram pe altă lume și în mintea mea mi-am zis, dacă asta înseamnă viața cu Dumnezeu, o vreau. Dacă asta înseamnă viața cu Dumnezeu, o vreau. Imagine Mariana acum! Imagine. Cât de aproape a fost, ce linie subțire între viață și moarte. Dar știi ce? Dumnezeu a vegheat asupra voastră. Încă de când erați mici, încă de când v-a născut mama voastră, la 2 ani și acum la 20 și la 26 de ani, Dumnezeu a vegheat asupra voastră. Amin. Să rămâneți în dragostea asta, să rămâneți ascultători de Domnul și El să vă țină până la capăt. Mersi, Marian. Hai, Dorin. Hai aici. Ai avut și tu un rol. O lucrat Dumnezeu, când e primul rod, din fratele tău, să urmeze multe rode, să se întoarcă mulți prin tine. Spune Dorin, a lui mai scurt un pic, mărturia, ca să pot spune pe scurt, aș zice că l-am cunoscut pe Dumnezeu la necaz. Atunci când am fost la pământ, încât să trebuiască să-L caut, să cred că ultima mea șansă de scăpare este numai Dumnezeu. Am spus, tot el i-o încercat, i-o spus și ultima, la ultima întâlnire, tot o experimentat până la 26 de ani. Și-o spus, ce mai am de riscat? Am pierdut tot, familie, prieteni, bani. Ultima șansă a fost să mă predau în întregime lui. Pot spune că am fost fiul risipitor, plecat de la casa Domnului, răzvrătit împotriva lui, mă credeam invincibil la momentul când am avut tot, încât să spun că nu am nevoie de Dumnezeu. Că eu singur mi-am clădit tot, dar Dumnezeu ne iubește pe toți și m-a iubit și m-a scos chiar din ghearele morții, când doctorii mi-au dat șansa de a mai trăi o lună. Atâta i-au dat doctorii, dar Domnul mi-a dat șansa de a trăi până în acest moment. Slăvit și binecuvântat să fie numele Lui. Și în final El încheie, așa cum a iubit pe mine, și m-a salvat și mi-a dat o ultimă șansă să mă pocăiesc de toate păcatele, ca eu să pot primi viața veșnică. Așa cred că va putea face cu oricine. Cu oricine! Mulțumim, băieți! Dacă au putut, așa cum încheie, dacă au putut face cu ei, cred că poate cu oricine să facă Dumnezeu. Această schimbare, această transformare a vieții. Amin. Vă încredințăm în mâna Lui. Doamne, rămâne valabil pentru botez. Da? Rămâneți aici. Rămâneți aproape. Și spuneți, Dorin e aici cu noi. Dorin, nu Marian. Marian e acolo. Dumnezeu i-a dat har. Dumnezeu a avut răbdare. La 2 ani era să pleci din lumea asta. Da. După aceea, mai târziu, când medicii o mai dat, cât o mai dat? O lună. O lună. Și Dumnezeu știe cât e. Dar în dimineața asta e momentul tău. Aceasta este ziua pentru tine și pentru fratele tău. Și dăm slavă lui Dumnezeu pentru ce-o lucrat în viețile lor. Când ați venit aici, un pic așa mi-a speriat. Dar acum suntem uimiți și lăudăm pe Domnul. Și El să vă țină în harul Lui. Dorin, te întrebăm dacă Iisus Hristos, crezi că este Fiul lui Dumnezeu? Da, cred. Crezi că El, Iisus, care este Fiul lui Dumnezeu, ți-a iertat tot trecutul tău, toate păcatele tale, le-a șters și le-a curățat în numele Lui, prin crucea de la Calvar și prin jertfa Lui? Da, cred.
Până când ești gata să închei acest legământ în care intri astăzi, 24 martie 2024? Până la moarte. Amin. Până la moarte. Dumnezeu să-L ajute și să-I dea putere. Pe baza mărturiei tale, noi te botezăm în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Este un moment foarte, foarte emoționant. Mă stăpânesc și eu cumva. Băieții ăștia au avut o viață foarte grea. Uneori, în toți anii ăștia de slujire, am rămas uimit de multe lucruri. Uneori am rămas uimit de cât de bine o duc foarte mulți care se depărtează de Dumnezeu. Uneori m-a durut să văd câți băieți au luat o raznă având niște părinți de excepție. Și uneori rămân șocat să văd niște copii care aproape că n-au avut pe nimeni pe lumea asta și care vin să-L iubească pe Domnul. Sunt aici niște părinți care i-au crescut. Niște oameni care le-a fost inima lipită de ei. Când i-am întâlnit prima dată și i-am văzut, le-am văzut tatuajele pe cât, la fel. Știu că se spune despre gemeni că au ceva comun tot timpul. Mă bucur că ați avut comun și ziua mântuirii. Nu știu câte bucurii am trăit aici la Agape, dar asta e una dintre cele care le savurez efectiv. Mi-au zis prin câte voi au trecut, mi-au zis cu cine au avut de lucru, mi-au spus multe. Și spun astăzi, cu toată libertatea, că dacă cineva mai are un dubiu să spună mai te poate ridica Dumnezeu de undeva, vă spun, ei doi sunt mărturie că Dumnezeu poate. Marian, te întreb dacă crezi în toată inima că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. Da, cred. Ați văzut când fratele lui a ieșit din apă că s-a îmbrățișat aici. Pe în general nu i-a îmbrățișat nimeni. N-a avut brațe de mamă, nici un tată, cum fac eu de multe ori, că mă joc cu urechile băieților mei. Dar cineva i-a îmbrățișat și i-a iubit Iisus Hristos. Ei sau pe ei, știu sentimentul ăsta, acelor care sunt în necaz. Vreau să te mai întreb, dacă crezi că Iisus Hristos, Marian, ți-a iertat toate păcate? Da, cred. Până când ești hotărât să încheie legământ cu Domnul în apa botezului? Până în veșnicie. Domnul să-L binecuvânteze. Pe baza acestei mărturii cu gura și a credinței din inimă, ca rogă de Dumnezeu te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Marian, haide. Gamenții Marian, Domnul să te binecuvânteze și bun venit, ești membru în Biserica Agape. Aleluia. Ce faci tu? Contează pentru noi și ce facem noi contează pentru tine. Suntem împreună. Nu mai e singur. Ai o familie foarte mare aici. Domnul să ne ajute. Fiul regelui. Aleluia. Frumos. Da. Dorin, haide aici în față. Un nou fiu al regelui, ca dacă și-o lua cămașa, tot fiul de rege rămâne. Domnul să ne inviteze Dorin și ești parte din familia Agape. O familie care iubește fără condiții.